toți, hai la mine! Cine-și, tati? Cine? Uite-o și pe Miruna, ce-o crescut ea! Și plăduț! Cu creoanele, hai la moșul cu creoanele. Hai să arătăm la moșul. Hai că Hai să-i ți-am spune să adus stea acolo jos. cadouri și de toate, că am auzit că ai fost băiat cu minte, așa-i? Nu spune, stai jos, moșule. Zi, uite, ți-am pus acolo scaun, stai jos. Acolo să stau. Zi, stai Acum jos. stau Uite, aici cu tati, aici cu tati. Hai că am obosat. Ia, da, aici cu tati. Ui, Aici, la tati. Hai să te mai stai aici jos lângă tati. greu. Ce frică, că nu face nimică. Mereu, mami? Băi, N-a făcut nimic și tati cu tine. Ce frică. Dar nu face nimic, moșul. Moșul vede la tine cu uite câte Întreabă-l, moșule, mi-ai dus cadouri? Așa. Hai să Uite ce are, vedem au. ce am aici. Știm, Lăduț, să-mi are colizi ceva. Lăduț, Uite, nu mergi la moșul. Ascultă-mă un pic, ascultă-mă. Dar nu-ți face nimic. Lăduț, hai aici. Uite pe Mimi, ce frumos e. Ce Miruna să uită la moșu. Cine a venit, Miruna, tati? Hai zi. A venit moșul? Mă duc eu până la el. A venit moșul. Dar de ce? Cine a venit moșul? Ce? Hai la mine. Nu facem nimic. Prima dată când vrei să te pui moșul? Uite că Mimi râde. Da. Da, moșul. Uite, Vlăduț, Mimi îi face cu mâna la moșul. Uite. Spune, ceau, moșul. Moșule, dar ce ai acolo? Ceau. Scoate la Miruna. Cadouri pentru copii cu minți. Da. Auzi, dar Hai la o să-i mine. dea numai la Mimi dacă tu nici măcar nu vii, că nu trebuie să stai lângă moșul dacă nu vrei. Moșule, ne arăți un cadou, să vedem, poate îi place la văzut. Da. Stai să văd. Hai să vedem ce are moșul. Hai să vedem, știu, moșul ce-ți trebuie Uite. ție. Uite! Dulciurele și... Wow! Uite ce bomboană mare! Multe bomboane. Uite animale. Uite! Astea sunt animale. Vlăduț. Am auzit că îți plac animalele. Oi, Doamne. Uite câte... Astea-s bomboane. Dar hai mă să vezi, soare! Hai aici lângă mine și lângă Mimi! Dacă nu-ți face moșul Cald aici la Că voi. se supără moșul. Vlăduț, dar întreabă-l pe moșul, vrei să-ți aduc ceva să bei? Întreabă-l. Nu ți sete, moșule? Să știi că mi-e un pic sete. Să-i dăm să bea un pahar de suc. Că-i drumul lung și am obosit. Întreabă-l, ce vrei să bei? Întreabă-l. Să-i dăm lapte, ce-i dăm la moșul? Întreabă-l, ce vrei să bei, moșule? Îi duce să bea Miruna, la să nu strează. Hai să vedem. Uite, mai caută ceva. Uite, am vorbit cu Moș Nicolae și a zis că ți-o dus, iacă, bucătărie. Am zis că îți duc și eu ceva pentru bucătărie. Uite aici. Dar hai numai să vezi, nu Hai trebuie aici, să mergi vezi. chiar lângă moșul, dacă nu vrei, uite, stai aici lângă mine și lângă Mimi, te rog frumos. Mai stăm acolo lângă mama. Uite, se supără moșul și pleacă. Uite, duce scaun și stăm cu un scaun acolo. Bine, tati? Hai. Hai. Hai și stau și eu cu mine pe scaunul ăsta, îl vrei? Nu, nu mereu. Uite, aici stă lângă ușă, tata. Stai să vezi, uite unde. Stai să-ți arăt, stai să vezi. Uite, spate unul din asta, tati. Mimi. Vezi că tu ești cu minte, dar la Aici anul are stăm. Nu mereu lângă minte. ușă. Uite, aici stăm. Uite aici. Aici stăm. Minte. Uite aici. Că Nu ne face face nimic. moșul nimic. Moșul nu-ți face nimic. Hai, nu mergem la moșul, puiu. Uite, uite Mă lângă duci. Mimi. Uite, și Mimi stă lângă Uite, tine. uite-te un pic la mama. Lăduț, dar Uite-te Moș a un pic, venit cu Lăduț. cadouri pentru tine. Dar moșul a venit să vă ducă cadouri, că știe că sunteți copii cu mine, nu vă face niciun rău. Păi numai la copii cu minți mă Dar nu duc face eu. nimic, tati. Nu plânge, tata. E frig.